Bun găsit, dragi gemeni, la bonusul lunii martie. Dragii mei, mai întâi voi transmite mesajele din oracolul îngerilor. Ce vor îngerii tăi să afli? Ghidarea lor pentru tine, a bonusul din această perioadă a lunii martie. De asemenea, doresc să-ți reamintesc că această citire este valabilă pentru toți cei care aveți luna, soarele sau ascendentul în zodia Gemeni, dragii mei. Haideți să vedem acum primul mesaj spiritual pentru luna martie. Acesta este mesajul tău. Vreau ca să-l privești cu foarte, foarte mare atenție. Consider din acest oracol a fi poate printre cele mai pozitive energii cu putință, după cum poți observa. Îngerii spun progres neîntrerupt. Îți confirmăm progresul pe care l-ai făcut, focalizându-te pe iubire în activitățile zilnice. Putem vedea clar contribuția ta la binele omenirii prin gândurile, sentimentele și faptele tale de iubire. Îngerii pot să vadă în acest moment și vreau ca să te felicite cât de mult ai progresat până astăzi în prezent. Este esențial să te focalizezi cu inima deschisă și cu multă iubire asupra tuturor activităților pe care tu ai nevoie să le înfăptuiești zi de zi. Aceasta este cheia. Aceasta poate să fie considerată adevărata binecuvântare în momentul în care, atât prin gândurile sau sentimentele, în special faptele tale de iubire față de apropiați, față de semenii tăi, poate față de propria ta familie, acest lucru îngerii pot să vadă și să aprecieze binele pe care tu îl înfăptuiești pe acest pământ. Pentru că dacă vreodată tu te-ai întrebat ce caut eu pe acest pământ, care este rostul, care este misiunea, trebuie să știi că în primul și în primul rând, primul aspect esențial care trebuie să se cunoască este acela că noi trebuie să transmitem prin tot ceea ce facem, prin tot ceea ce înfăptuim zi de zi, prin activitatea noastră, iubire, deci să facem ceea ce facem cu multă dragoste, cu multă pasiune, cu multă iubire. Și aici este un răspuns foarte clar pentru cei care poate încă nu sunteți aliniați la această energie. Dacă, de exemplu, tu faci ceva ceea ce ție nu-ți place și zi de zi te duci acolo și te duci așa cu o apăsare sufletească, înseamnă, suflet drag, că tu nu ești la locul tău potrivit și că încă trebuie să-l cauți. Și un alt aspect este să contribuim atât când ne stă în putință cu un bine. Da? Să facem binele. Dacă tu nu ai bani, poți să oferi un zâmbet, poți să oferi o vorbă bună. Da? Noi avem posibilitatea ori de câte ori ne dorim să facem binele. Dacă nu-l putem face, înseamnă că doar căutăm o mică justificare ca să nu-l facem. Da? Deci este mesajul foarte clar, suflet drag, dar în cazul tău se vede că îngerii pot să vadă că tu progresezi, că ai îmbunătățit foarte mult vibrația ta. Iar acum, în continuare, să vedem care sunt mesajele tarotului Illuminati. Folosesc pentru tine acest tarot minunat în luna martie, mă concentrez și să vedem acum care sunt mesajele tale, ce anume sufletul tău are nevoie să știe, să cunoască. Și un alt lucru pe care vreau să vă cer, dragii mei, să vă rog, de fapt, dacă doriți, bineînțeles, și vă face plăcere, vă rog să îmi scrieți în comentarii dacă vrei ca de acum încolo, în continuare, să folosesc oracolele îngerilor. Da? Este foarte important pentru mine ce anume preferi. Să încep cu oracolul îngerilor sau, de exemplu, cu energia tarotului. Okay? Pentru că voi lua în considerare ceea ce voi cereți, ceea ce voi transmiteți. Bun. Haideți să vedem acum prima carte în poziția gemenilor. Wow! Deci începem luna martie cu energia soarelui din arcanele majore. Deci oricum am luat-o, această energie, în primul rând este cartea care vine să reprezinte numărul 19. Soarele vine cu o putere
masculină. Și încă un aspect pe care eu pot să-l văd în poziția ta este că această primă carte are o legătură și o conexiune esențială cu tine, suflet drag. Deci tu începi luna martie cu această energie a soarelui, ceea ce înseamnă că geamănul este puternic afectat de apariția soarelui, deci luat așa la modul natural, și în momentul în care afară este timp frumos, în momentul în care apare soarele, căldura, da? Deci aici se vede ca și cum ar fi pentru tine un efect vindecător al revenirii, deci tu imediat îți revii, da? Deci această carte spune puterea ta de vindecare și puterea ta de revenire este una extraordinară. Deci nu știu dacă tu poți să-ți imaginezi asta. Și această perioadă vine din partea ta cu foarte multe planuri, foarte multe dorințe, cu extrem de multă creativitate, cu a te bucura de frumosul din jurul tău, dar în special pot să văd o conexiune esențială cu natura, da? Deci tot ceea ce ține, de exemplu, activități, care aceste activități țin de ordinul tău personal, al activității tale zilnice, un nou început, poate să fie vorba despre o mică sau o mini-vacanță, undeva într-un anumit loc în care tu să te conectezi cu sinele tău, deci cartea aceasta spune sinele tău interior și cartea aceasta vrea să spună că începe să-ți placă, da? Deci este ceva ce ție îți place, pentru că soarele este aducător de viață, ceva care te conectează la optimism, la pozitivitate, da? Ok, avem așa, 10 de spade, ok, următoarea vibrație esențială în poziția ta și o să-ți explic imediat, suflet drag. 4 de spade, deci clar, 100%, deci aceste două cărți le voi lua pe rând și împreună, bineînțeles, pe rând și împreună, în considerare datorită faptului că spadele au o conexiune esențială cu semnul tău zodiacal. 10 de spade, deci această carte a soarelui, trebuie să știi un lucru esențial, faptul că soarele este considerat a fi printre cele mai pozitive, dacă putem să o numim în felul acesta. Deci ea, ce face cartea aceasta? Anihilează sau elimină orice fel de vibrație negativă care se poate regăsi în jurul geamănului. Da? Și când spun asta, apare imediat 10 de spade. Da? Trebuie să recunosc că aceasta este o carte foarte puternică în momentul în care ea apare, pentru că acolo în imagine vedem o persoană care este pur și simplu căzută la pământ, persoana asta trece prin anumite stări, dar nu sunt stări exterioare, deci sunt stări lăuntrice, cineva care se simte cumva depășit complet de situație. Deci când conectezi cu 10 de spade înseamnă că nu au fost, adică lucrurile acestea în 10 de spade nu este că s-au întâmplat așa pur și simplu peste noapte, da? Deci când conectăm cu 10 de spade înseamnă că rând pe rând, tu ai acumulat ceva în interiorul tău la nivel mental, ca și cum ar fi, poate să spunem, o oboseală cronică, un stres prelungit, o ruptură, o pierdere, de exemplu, a unei persoane dragi, poate să fie și lucrul acesta. Deci asta înseamnă 10 de spade, ok? Acum, pentru tine, suflet drag, este că vestea cea bună este că tu conectezi cu soarele acesta care ți apare ca și cum vrea să spună că oricând poți să-ți revii, oricând viața este minunată la orice vârstă, da? Deci nu contează. Bineînțeles, atunci când noi suntem copii, viața are un alt farmec când ești copil, dar acum depinde foarte mult și ce fel de copilărie ai avut. Pentru că toate se adună, dar tu trebuie să-ți imaginezi că din momentul în care te naști,
sau din momentul în care ești în burta mamei, acumulezi tot felul de informații, pentru că noi pentru asta suntem aici pe pământ, ca să putem să captăm cât mai multe informații posibile din jur, dar în esență noi aici trăim experimentăm și ne este dat să putem elimina ceea ce de fapt și de drept nu ne servește. Cu siguranță în 10 de spade, începând din luna martie, aici se preconizează pentru tine o revenire, o recuperare, dar totuși 4 de spade vine sub o influență a unei, de exemplu, eu întotdeauna în drum și spun, dacă tu te simți pentru ceva anume copleșit sau copleșită, totdeauna să iei în calcul să ceri ajutor specializat. Ok? Este foarte bine să faci asta. Dacă, de exemplu, simți că tu ai încercat totul și nu ți-a reușit, există întotdeauna persoane din exterior care pot să-ți ofere ajutorul. 4 de spade este o carte care ne vorbește despre pauză, recuperare, timpul esențial pentru a pune în ordine toate gândurile tale, este spațiul tău, este timpul tău și aici cineva care își pune strict nădejdea în Dumnezeu și face foarte, foarte bine sau, de exemplu, în ceea ce crede, pentru că nu toată lumea, noi suntem persoane diferite și fiecare are propria lui credință, fiecare are creat în gena sau în vibrația lui, a corpului lui, o altă formă de a fi, pentru că aceasta este frumusețea vieții. Nu suntem toți la fel și nu gândim toți la fel și aceasta este și face parte, bineînțeles, din frumusețea vieții, după cum putem observa. Aici avem Suflet drag, Cartea Nebunului din arcanele majore, deci un 0. 0 înseamnă un nou început. Da? Deci este exact ca și cum tu să-ți imaginezi, ca și cum te-ai mai naște încă o dată. Da? Deci exact așa să-ți imaginezi. Da? Este o perioadă, oricum primăvara este considerată a fi perioada renașterii. Omul renaște odată cu natura care ea revine la viață. Dacă privim cu foarte mare atenție în natură, dar nu știu că în ultima perioadă lumea nu se mai prea conectează la natură, din păcate, noi asta trebuie să înțelegem și nu știu de ce îmi vine așa să transmit aceste informații. Eu le transmit pentru că aceste citiri sunt create cu multă spontanietate, eu nu pregătesc nimic de dinainte, să știți, dragii mei, că nu se pregătește absolut nimic de dinainte. Să nu credeți că eu îmi scriu undeva sau că îmi pregătesc, pentru că nu am cum. Deci aceste citiri se fac într-un mod spontan și las Divinul să transmită ce are de spus. Și ceea ce vreau să transmit în acest moment este că, din păcate, noi ne-am înconjurat poate tot mai des de cât mai puțină natură și să știți că noi tot timpul căutăm pe Dumnezeu, de exemplu, căutăm această energie a dragostei, a iubirii și Dumnezeu se află într-adevăr în acele locuri unde nu există atât de multă poluare, dar Dumnezeu se află peste tot. Deci să nu uitați asta. Deci este peste tot. Deci nu există un loc unde să nu fie suflarea sau energia aceasta vibrațională. Dar în natură, în liniștea naturii, este acolo unde noi îl simțim cel mai puternic. Că aceasta este diferența, da? Între un lucru și altul. Ok, am făcut așa o mică paranteză pentru că văzând această carte a nebunului, este în esență cineva care trăiește în aici și acum. Este vorba despre un nou început, deci cineva care cu siguranță are nevoie să se înnoiască, să se reinventeze, să fii tu însus, poate de când n-ai mai fost tu însus, poate de foarte mult timp, să te ocupi îndeaproape de hobby-urile tale pe care tu le ai, plăcerile tale, fără să simți sau să ai sentimente de vinovăție. Fii tu, simte-te liber, nu trebuie să dai explicații nimănui. Este o carte care este foarte favorabilă legăturilor noi, a-ți
crea noi prieteni, a merge în locuri diferite, în general a descoperi ceea ce tu îți dorești cu adevărat, dar fără ca să-ți asumi atât de multe riscuri, suflet drag. Și aici avem forța, cartea cu numărul 8, această carte a puterii, sau este foarte posibil ca printre noi să aveți o legătură importantă cu zodia Leu sau cu luna August în special. Deci prestează foarte mare atenție începând din luna martie până în luna august modul de desfășurare. Aici vedem o revenire spectaculoasă, vedem o persoană care se recuperează complet și care iese din toate problemele, din toate obstacolele posibile, pentru că are o voință foarte mare pentru a se recupera, pentru a-și reveni. În momentul în care conectăm cu această carte, spune, încearcă pe cât posibil să nu mai acționezi cu această încăpățânare, da? Care nu te duce niciodată nici într-o parte. De obicei, atunci când apare forța, înseamnă că avem de-a face cu persoane care sunteți foarte, foarte încăpățânate și care în momentul în care vă puneți ceva în gând, trebuie neapărat să împliniți. Și dacă nu se împlinește lucrul respectiv, nu sunteți mulțumiți, nu sunteți liniștiți și sunteți într-o continuă căutare, într-o continuă cercetare. Și cartea aceasta spune și care este până la urmă destinația finală, unde vrei să ajungi cu toate aceste situații, circumstanțe de viață. Suflet drag, aici avem cavalerul de spade care spune ia-ți timp esențial, vor veni înspre tine soluții creative, soluții care te vor ajuta să poți să ieși din impas, dacă există acest impas în momentul actual, dar condiția constă în faptul că trebuie să nu mai faci lucrurile cu nerăbdare. Da? Sau, de exemplu, cu agitație, cu nervozitate, pentru că acum viața este ca și cum este vorba despre un nou început, este vorba despre un nou capitol. Dacă tu poate observa cu foarte mare atenție, oricum anul acesta, vibrațional, când dacă o luăm și la nivel vibrațional, numerologic, oricum, anul acesta a venit cu o vibrație foarte schimbătoare, după cum putem observa, vedem și ce se întâmplă în lume, vedem și ce se întâmplă în acest moment, adică se creează o anumită panică, se creează o anumită frică, da, în interiorul nostru, ceea ce și din acest punct de vedere n-ar trebui să fie, pentru că este vorba despre ceva ce geamănul, acum luându-l la modul personal pentru tine, este ceva ce tu ai nevoie să repari în interiorul tău, da? Deci atât vreau să spun, suflet drag. Dacă tu vrei să spui ceva în comentarii, dacă nu, cum consideri tu, dar trebuie să spun așa, orice fel de lucru care pe tine la nivel personal te nemulțumește în acest moment, dacă, de exemplu, simți o nemulțumire, dacă continuă acea nemulțumire sau acea agitație lăuntrică, trebuie să știi că trebuie să te întorci în copilărie, pentru că toate problemele noastre încep de acolo, ok? Dacă n-ai fost, nu te-ai simțit ascultat, dacă n-ai fost iubit suficient, dacă, de exemplu, ai avut așa un sentiment de rană, de abandon, toate se află acolo în copilul interior. Persoanele care reușesc să își înțeleagă copilul interior, să-și îl vindece, sunt persoane care pur și simplu renasc încă o dată. Da? Deci, pentru că acel copil din tine, tu trebuie să știi că el încă este acolo. Copilul este în interiorul tău. El nu a plecat niciodată, doar că copilul s-a transformat și copilul a fost nevoit să crească, să se dezvolte și copilul a fost nevoit să fie responsabil și să fie matur, poate la o vârstă destul de fragilă. Dar nu te ajută ca să poți să fii realmente fericit. Asta este toată problema, pentru că un adult fericit este acela care integrează toate acele răni și le vindecă și le integrează în viața sa și conștientizează că nu îi rămâne decât momentul prezent, da? Momentul actual, cu soarele acesta, că nu cred eu că nu degeaba ți-a căzut soarele acesta ție,
că ți se cere să te bucuri de tot ceea ce tu ai mai bun, pentru că nu totul este pierdut. Este foarte important cum vezi tu în interiorul tău, pentru că de acolo vine, din interior vin toate problemele noastre pe care noi le vedem în exterior. Iar acum, suflet drag, îți voi transmite din oracolul cristalelor un cristal pentru tine de vindecare sau de ceea ce tu ai nevoie, pentru că eu nu știu la ora actuală care este energia de care tu ai nevoie. Să vedem acum, dragii mei, un cristal pentru zodia Gemeni. Acesta este cristalul tău, pământ format din cuvântul vara. Observă cu câtă vibrație și cu câtă frumusețe se transmite acest cristal sub energie de pământ și sub energia verii, care soarele vine puternic asociată cu această perioadă. Deci înseamnă că acolo este cheia, acolo este răspunsul, după cum poți observa. Suflet drag, am ajuns la finalul acestui bonus al lunii martie. Dacă ți-a plăcut, poți să dai un like, apreciez din suflet și comentariul tău. Mi-ar plăcea să aflu ce părere ai tu privind această citire, dacă ai rezonat sau nu cu ea. Îți mulțumesc din suflet că distribui acest material. Este esențial să ajungă la cât mai multe suflete posibile. Te invit să te abonezi, apasă clopoțelul pentru a primi notificările. Vă iubesc, dragii mei, vă îmbrățișez pe fiecare în parte și să ne vedem cu bine la o nouă citire. Numai bine, dragii mei gemeni!